Salutare, prieteni, ce mai faceți? Am intrat pe Roblox și o să ne jucăm Brookhaven. Iarăși. Yay. Hai să intru, că e greu să intru pe Brookhaven. Nu știu de ce, dar hai, lasă prostia asta. Doamne, iartă-mă. Gata. Aoleu, intru și eu pe Brookhaven. Și gata. Mamă. Bă, s-a schimbat ceva? Hai să vedem. Mai am vreo casă nouă? Ceva? Hai să vedem acum. Ia. Ce tare. Hai să intru. Da, eu sunt noob. Nu m-am îmbrăcat că n-am avut timp. Și la 3K o să facem un video când nu fac eu un avatar, să știți. Ai înțeles? Ați înțeles, prieteni? Bine. Gata? Play! Așa, hai să mergem acum aici la terenul pentru casă. Orice casă mi iau. Orice teren. Dar n-are nimic. Nu contează. Clar, nu s-a schimbat nimic. Hai să-mi iau și o casă. Casă. Ei, eu am ziceam clasă în loc de casă, așa. Că m-am bâlbâit. Doamne ferește. Yay! Ce caută fetița asta? Mă, ești proastă? Nu știu, hai, lasă-mi pace. Hai să aleg și ceva mai nou. Nu ceva mai urât. Cine, Doamne iartă-mă, îmi trimite acum? Ce-mi pune aici? Hai, pleacă meaul tău. Nu-mi interesează, nu știu. Așa nu apară la mine pe Facebook. Niște prostii. Nu-mi interesează. Hai să-mi iau și eu o casă mai sărăcacioasă. Nu contează. Wow. Uite, pat. Să mai iau eu niște case de-astea cu premiu, mă, alea. Uite, casă. Hai, lasă, că m-am prostit eu. Așa, hai să închid ușa. Și hai să mergem acum la unde se vinde cafele. Hai să-mi iau și o mașină foarte drăguță. Hai să-mi iau această chestie. Nu știu cum se numește, hai, lasă, în fine. Stai! Haula, ce mă nebunește prostiile astea! Aoleu. Da, în fine. Stai că acum mi s-a blocat, trebuie puțin să fac așa. Hai, gata. Hai să-mi pun viteză. Aoleu, n-am 200. Dacă aveam 200... Nice! Wow, hai să vedem. Stai puțin. 55. Gata. Ce drăguț! Ce drăguț este! Pum. A! Doamne, iartă-mă! Cine îmi trimite acum mesaje? Lasă, în fine. Hai să vedem puțin aici. Nu s-a schimbat. Aoleu, ce să spun eu? Bă, cred că acolo este hotel, mă? Nu? Stai puțin. Băi, ce hotel! Aoleu, ăsta are premium, de asta are așa ceva. Bă, dă-te jos, pe bicicletă. Dă-te, băi, pruțăvane. Lasă. Iii, zburăm! În fine, nu zburăm. Fugim. Iii. Ok. Aoleu, ce tare este. Au. Da, în fine, copacul e mama. E mâtea. Bine. Hai să mergem undeva mai frumos. Au.
Hai că am urcat pe scări cu bicicleta. În fine, nu e bicicletă, bicicletă electrică, zic eu. Sau un scooter pentru dacă vrei să te duci la munte. În fine. Wow, hai să vedem puțin la aeroport. Aici, unde trebuie să mergi cu avionul. Uite, aici e o tragedie. Trebuie să caut ceva. Hai să vedem. Un bilețel. Uite acesta. Și acum trebuie să bagi în bancomat. Bancomat, așa. Gata! Gata, în fine. Hai să luăm bagajul și gata! Hai să mergem. Așa că atunci când am greșit acest cuvânt, a fost o prostie. Mai mult, hai, lasă, în fine. Dar nu s-a schimbat nimic la avion. În avion aici. Da, hai să vedem ce vrea. Hai să mergem dacă mai merge ăla. Ia, hai. Acest buton. Merge. Ei. Bun. Eulă. Ce? Să nu cad. Bine. Am dat jump și gata. Hai, asta a fost totul. Pa, prieteni, mai ne vedem și la alt video, la 2 capa jumate sau 3 capa. Sau chiar și acum.